știu dacă vă puteți imagina ce înseamnă 1500 de oameni pe o plajă. Cred că e ca în documentarele acelea cu pinguini. O poezie despre prințese. Poezie, poezie. Nu aia. Castel Sardo nu ne-a dezamăgit. În cele mai multe cazuri, meniul este doar în limba italiană, iar ospătarii nu prea vorbesc engleză. Să fie pizza visurilor. Să fie pizza. Bună dimineața din aeroportul din Charleroi. Este aproximativ 40 de minute vom zbura spre Sardinia. Pentru cei care doresc să călătorească în Sardinia, trebuie să știți că există 3 aeroporturi unde puteți ateriza. Este un aeroport în partea de sud, în Cagliari, unul în partea de nord-est, în Olbia, și cel de-al 3-lea în partea de nord-vest, acolo unde vom ateriza și noi astăzi, aeroportul din Alghero. Avem la dispoziție 10 zile să explorăm partea de nord a insulei. Am ales să vizităm doar partea de nord pentru că Sardinia este foarte, foarte mare, este a doua cea mai mare insulă din Marea Mediterană, după Sicilia, și sunt o mulțime de lucruri de văzut și de vizitat și abia așteptăm să descoperim. Da, așa e. Când mă gândesc la Sardinia, îmi vin în minte plajele paradisiace, arta culinară, tradițiile, istoria. Sardinia este, sau pare a fi, un loc care le are pe toate. Să sperăm că nu are rechini. Ne vedem? Ne vedem în Sardinia peste 2 ore. Buongiorno! Salutări din Alghero! Aici, în Alghero, începe aventura noastră din Sardinia. Am aterizat la ora 1:30, cred. Am preluat mașina, am închiriat o mașină de la o companie care pare foarte în regulă până acum, se numește Casual Vans. Am găsit chiar un preț foarte bun, având în vedere că suntem la început de iulie. Am plătit 620 pentru 10 zile. Este un Fiat Panda. Un Fiat Panda care o să ne însoțească în toată această aventură și acum ne îndreptăm spre următoarea cazare. Cum ți se pare la o primă impresie Sardinia? Sardinia e cald și asta este foarte bine. Seamănă cu Corfu, ceea ce e un lucru bun. Ne place Corfu. Nu, ne place Corfu. Și cred că nu o să fie o problemă să ne confundăm cu peisajul. Băiatul de la asigurare pare foarte de treabă, ne-a dat și câteva sfaturi utile. You have a lot of camera on the streets? No, not really. No, not at all. But now be careful. I show you one street where I'm sure that there are the cameras. A fost extrem de plăcut când am coborât din avion. Da, ne-a lovit valul de căldură. Noi astăzi dimineața când am plecat din Belgia erau în jur de 15 grade, cam 15 grade, bătea un vânt foarte puternic, ploua. Picura, da, ploua. Așa că este ne-a uns pe suflet. Asta este mașinuța. Sperăm să-și facă treaba, sperăm să nu ne dezamăgească. Până acum am avut numai experiențe bune cu mașinile pe care le-am închiriat. Sperăm să fie așa și de data asta. În drum spre cazare
ajuns la prima cazare din această vacanță. Casa Aeroma se numește. Hei! Ce faci? Ca de fiecare dată când mergem în vacanță, am optat să nu ne cazăm la vreun resort sau un all-inclusive. Ne place să căutăm locuri de cazare cât mai autentice, care să reflecte cât mai mult stilul de viață al localnicilor, iar acesta pare unul foarte drăguț. Nu am găsit pe nimeni acasă, dar o să ne facem comozi. L-am găsit pe Dogo. Singurul care e acasă e cățelul, dar un vecin de aici ne-a spus să ne facem comozi, să ne facem o cafea și să așteptăm până când va veni cineva să se ocupe de check-in-ul nostru. Cred că asta este zona de mic dejun, așa pare. Na, ne acomodăm. Asta este. Oameni buni, dacă veniți în vacanță în Sardinia, învățați neapărat limba italiană, pentru că nu puteți să vă înțelegeți cu oamenii. Google Translate. Google Translate, dacă nu. A avut loc o neînțelegere. Am luat legătura cu proprietarul de aici și ne-a spus că nu avem nicio cazare pe ziua de astăzi, cum că ar fi mâine. Însă, bineînțeles, plata a avut deja loc. Am avut puțină muncă de lămurire și acum așteptăm să vedem dacă primim o cameră. Sperăm că da. Am încercat cea mai bună italiană pe care o cunosc, dar nu a fost de succes. I sono arrivato. I sono arrivato, ciao ciao, dolce vita, far niente. Asta e cam vocabularul meu. Fiat Panda. Da, cam la atât se limitează vocabularul nostru. Acum nu avem de făcut altceva decât să așteptăm și să sperăm că avem o cameră să dormim la noapte. Se mai întâmplă. Asta este toată italiana pe care o știu. 2 hours later. Am rezolvat problemele cu cazarea și acum mergem spre Alghero. Am căutat timp de 30 de minute parcare și am găsit într-un final. Parcarea perfectă, putem sta doar 2 ore, după care reînnoim contractul. Da, din păcate în Alghero se găsește foarte, foarte greu parcare. Am căutat, cred că 20 de minute, jumătate de oră. Și am găsit doar această parcare unde poți parca doar 2 ore. După aceea, nu știu.
orășel cu un aer medieval și încă mai păstrează multe influențe din perioada în care Alghero era sub dominație catalană. De aceea, în multe restaurante de aici o să găsiți feluri de mâncare sau deserturi cu tipic catalan. Acesta este locul în care puteți admira unul dintre cele mai frumoase apusuri din Sardinia. Locul acesta se află în Alghero și se numește Murala, cred? Sau cum se numește? Murala, cred, da. Da. Vinurile sunt nelipsite de pe rafturile magazinelor din Sardinia. O altă băutură tradițională și foarte apreciată în Sardinia este Mirto. Nu este altceva decât afinata noastră. Are același gust. În magazinele de suveniruri puteți să vă așteptați să găsiți în primul și în primul rând vinuri, pentru că Sardinia este o foarte mare producătoare de vinuri. Aveți ocazia să vizitați foarte multe crame, să faceți o programare pentru o degustare și să vizitați crama și desigur să achiziționați de acolo produsele lor. Bijuterii din coral, iarăși se găsesc la tot pasul. Ce se mai găsește? Uleiul de măsline, bineînțeles, nelipsit. Am degustat adineauri niște bomboane foarte bune cu afinată, bomboane de ciocolată cu afinată foarte bune. Mai bună a fost afinata decât bomboanele. Catedrala di Santa Maria se află în centrul istoric și este o construcție absolut fascinantă. Această catedrală nu este doar din exterior frumoasă, ci și partea din interior este absolut uimitoare, este de o frumusețe greu de descris în cuvinte. Dacă veniți în Alghero, nu ratați Catedrala di Santa Maria. Alghero este la fel de fermecător și dacă îl vizitați seara. Trebuie să ne mai punem de acord în privința unui restaurant, dar se pare că nu e foarte ușor, pentru că Chip vrea pizza neapărat, iar eu vreau orice, pentru că nu am mâncat astăzi aproape nimic. A fost un maraton de dimineață de la ora 6:30 când am plecat de acasă până în momentul de față, așa că aș mânca orice. Destul de complicată. Majoritatea restaurantelor din Alghero sunt specializate pe fructe de mare, Paste? pește și paste. Abia pe la ora 9 seara, orașul începe într-adevăr să vibreze. Orsi. Iată un filuț.
În orice caz, indiferent de restaurant, există o provocare. Trebuie să descifrezi meniul mai întâi, pentru că în cele mai multe cazuri meniul este doar în limba italiană, iar ospătarii nu prea vorbesc engleză. Sunt doar de o zi în Alghero și deja mă declar specialist în Google Translate, pentru că cred că n-am folosit în toată viața mea adunat cât Google Translate a trebuit să folosesc astăzi ca să poată fi ok cu cazarea, cu închirierea mașinii și așa mai departe. Am găsit într-un final un restaurant cu o priveliște foarte frumoasă. De fapt, l-am convins pe Chip să meargă la acest restaurant. Ești fericit? Foarte fericit. Poftă bună! Mulțumesc! Iar asta este captura mea pe această seară. Ne-am comandat calamari cu cartofi prăjiți, după cum vedeți un mod de servire foarte original și după cum mă așteptam sunt și foarte gustoși. Cina din seara asta a fost un adevărat răsfăț. Nu a fost foarte mult, dar a fost foarte bun și inedit. Pizza cu cârnați locali, cu un gust foarte autentic, de afumat, de niște cârnați pe care o să-i căutăm în magazin, bineînțeles, să-i cumpărăm. Și niște calamari gătiți la perfecțiune. da, plus nu mai am nimic de zis. Plus un pahar de vin cu un gust foarte, foarte autentic, un gust pe care îl poți întâlni doar în regiunile în care chiar se cultivă vie și sunt soiuri deosebite. După un pahar de vermentino, adevărul este că orașul se vede un pic altfel. Vinurile din Sardinia sunt foarte bune, dar după părerea mea sunt și foarte tari. Acum ne îndreptăm spre cazare, deoarece undeva pe la ora 11 magazinele de suveniruri, restaurantele încep să închidă. Nu este ca în Grecia, unde până la ora 3 dimineața poți să te plimbi liniștit pe străduțe. Aici se cam termină lucrurile undeva pe la ora 11. Așa că vom merge în sfârșit să ne odihnim, pentru că a fost o zi foarte obositoare și sperăm să ne încărcăm bateriile foarte bine pentru ziua de mâine. Sperăm că v-a făcut plăcere să vă plimbați cu noi prin Alghero. Noi vă lăsăm acum noapte bună, ne vedem mâine dimineață. Noapte bună! Bună dimineața! Este cea de-a doua zi de vacanță în Sardinia. Ne-am odihnit destul de bine, ne-am reîncărcat bateriile cât de cât, deși noi din Belgia am venit cu o restanță foarte mare la somn. Suntem pregătiți de o nouă zi. Planul pe ziua de astăzi este un pic altfel decât l-am imaginat noi, pentru că inițial vroiam să vizităm una dintre cele mai frumoase plaje din Sardinia, plaja La Pelosa, din nordul insulei, însă nu am știut la timp că rezervările pentru a vizita această plajă se fac cu 3-4 săptămâni înainte. Cumva există și posibilitatea de a face o rezervare fix cu 48 de ore înainte, însă a fost o problemă cu aplicația respectivă și nu am reușit. Motivul pentru care nu am reușit, cred că e din cauza că toate locurile sunt ocupate. Are o capacitate de 1500 de locuri și cred că toate sunt ocupate.
spate. Așa că o să ne reorientăm puțin, o să căutăm altă plajă din apropiere. Vom sta câteva ore la soare și cine știe, poate vom înnota puțin. Apoi vom merge spre cea de-a doua cazare din Castel Sardo. Este important să știți că nu doar pentru plaja La Pelosa se face rezervare, ci și pentru încă alte două plaje foarte celebre și foarte vizitate din Sardinia, și anume plaja Cala Brandinghi și plaja Lu Impostu din partea de nord-est a insulei. Este prima dată când ne confruntăm cu această situație. Peste tot pe unde am mai fost, accesul la plaje era liber, fără a fi nevoie de o programare, însă aici lucrurile stau puțin diferit. De asemenea, la foarte multe restaurante trebuie să faceți programare dinainte. Accesul la o plajă este undeva la între 2 euro și 3 euro jumătate, nu este o sumă colosală. Iar unele plaje vin cu anumite reguli specifice. La plaja La Pelosa, de exemplu, este neapărat, dacă te așezi pe un prosop pe plajă, să pui mai întâi o rogojină sub prosop, altfel se fac controale și poți primi o amendă dacă nu respecti această regulă. De asemenea, pe plajă nu se fumează, este de la sine înțeles de ce, și fiecare plajă vine cumva cu regulile ei. Am găsit până la urmă o plajă, se numește Spiaggia di Ețimano. Este în apropiere de plaja La Pelosa și aici nu a fost foarte ușor să găsim un loc de parcare, dar ne-am descurcat până la urmă. Acum o să încercăm să găsim un loc pe plajă să ne instalăm. Văd că este și un bar pe plajă. Ce zici? Cum este această plajă? Drăguț, drăguț. Apa e foarte limpede. Foarte limpede și sper să fie cât de cât călduță, cât de cât. imediat vom încerca apa. O să scot termometru îndată. Dar într-adevăr, apa este foarte clară și are o culoare fantastică. Cred că am făcut o alegere bună că am venit la plaja asta, pentru că cealaltă este ocupată în proporție de 100%. Nu știu dacă vă puteți imagina ce înseamnă 1500 de oameni pe o plajă. Cred că e ca în documentarele acelea cu pinguini de pe Discovery. Însă ideea e că oriunde mergeți la plajă în Sardinia trebuie să vă așteptați la aglomerație și trebuie să vă porniți destul de devreme ca să fiți siguri că aveți un loc de parcare. Chip și-a făcut curaj să încerce apa. Sincer, este destul de rece. Particularitate a plajelor din Sardinia este faptul că apa nu se adâncește dintr-o dată. Apa se adâncește încetul cu încetul și de aceea plajele de aici sunt foarte potrivite pentru oamenii cu copilași. Și pentru cei care nu sunt așa de buni înotători cum suntem noi. La început apa a apărut chiar rece, dar te poți obișnui cu temperatura. E superbă!
ne luăm bagajul care ne așteaptă aici. Am fi vrut să ne luăm la revedere și de la Simonella, de la Cățeluș, dar nu-l mai găsim. Cred că doarme undeva la umbră. Bye bye. We had only one day, and then we go around. S-a aprins un bec în bord, fix ceea ce ne doream acum. What? Hi Alina, if you are in Alghero, you can go at the Q8 station, which is in Via Garibaldi, okay? And there they can regulate your tire pressure. Tocmai am ajuns la cea de-a doua cazare, de fapt din apropiere de orășelul Castelsardo. Este o cameră foarte drăguță și proprietarul de aici foarte drăguț. Am stat puțin de vorbă la o cafea și am reușit să ne înțelegem cumva cu Google Translate. Se numește La Vecchia Ancora. La Vecchia Ancora. La Vecchia Ancora. Ancora. Este undeva la 2 km departare, cred, de orășelul Castelsardo. Este foarte ușor să ajungi în Castelsardo de aici dacă ai o mașină. Dar înainte de a ne face comozi și înainte de a ne instala, va trebui să mergem la vulcanizare, să vedem ce este cu beculețul din bord. Trebuie făcută presiunea, sigur. Probabil. Centro revizioni. Cum i-ai explicat domnului ce problemă are mașina? Serios acum, ce ai zis? I-am zis că are o problemă cu presiunea. Cum? Te-am auzit cum ai zis presiune, problema, sau cum ai zis? Nici eu nu mai știu. Important e că v-ați înțeles. Acum că s-a rezolvat problema, de așteptăm să mergem să facem un duș și să vizităm orășelul Castelsardo. Aceasta este zona de mic dejun. Totul este picobello. Este super curat, este super nou. Priveliștea de pe terasă, de unde se va lua mâine micul dejun, este absolut fabuloasă. Așteptăm să ajungem la restaurant în seara asta. Am făcut rezervare la un restaurant care se numește Roca Ja. Nu știu dacă pronunț corect. Este unul dintre cele mai bine cotate restaurante din Castelsardo. Adevărul este că este absolut imposibil sau aproape imposibil să dai greș cu un restaurant aici, pentru că în Castelsardo se află cele mai bune restaurante din Sardinia, atât ca și amplasare, cât și în ceea ce privește meniul. Sunt o mulțime de turiști care vin aici pentru turismul culinar, în mod special. Mai ales pentru CIP o să fie foarte interesant, pentru că au un meniu, cred că cel puțin 50 de sortimente de pizza. Iar el își dorește foarte mult să mănânce o pizza. Să fie pizza visurilor. Să fie pizza oricărui om. Da, nu vom mai pierde timpul. Dacă vreți să aflați mai multe despre Castelsardo, veniți cu noi! Can't stand another heartbreak, but it's time to
hard to fade away, but something's forcing me to stay. It'd be easier for me if I turn away to flee. Oh. Castel Sardo nu ne-a dezamăgit. Este la fel de frumos cum ne-am imaginat. Cred că este chiar cel mai frumos loc pe care l-am văzut vreodată și chiar spun foarte sincer lucrul ăsta. Și am văzut și alte locuri frumoase. Pur și simplu îți taie răsuflarea. Și încă nu am ajuns în punctul de sus. Castello dei Doria este cel mai înalt punct al orășelului Castel Sardo și de acolo poți să admiri un apus fenomenal. La un moment dat, orășelul acesta se transformă într-un fel de labirint. Sunt atâtea străduțe întortocheate. Acum urcăm spre castel, în cel mai înalt punct. Nu am urcat tot drumul de jos, am parcat destul de aproape de locul acesta, pentru că e un efort considerabil să faci drumul ăsta tocmai de jos. Și este încă foarte cald și este ora 8 seara aproape. Este încă foarte cald. Mă tem că nu vom reuși astăzi să vedem tot ce este pe aici, pentru că la 9:15 trebuie deja să fim la restaurant, dar cu siguranță vom reveni mâine. Mâine o să ne rezervăm seara pentru a vizita toate cotloanele acestui orășel, pentru că străzile sunt foarte întortocheate, se aseamănă cumva cu un labirint și ca să găsești locurile alea faine, chiar trebuie să cauți, trebuie să te plimbi. Foarte drăguț acest restaurant. Miroase a fructe de mare. Cred că aici se închide drumul cumva și va trebui să ne întoarcem, dar în orice caz este foarte frumos acest restaurant și cred că este specializat pe fructe de mare. Cel puțin asta îmi spun simțurile olfactive. Și legume de ocean. Legume de ocean? Da. Deși am făcut rezervare, tot trebuie să așteptăm. Semnalul este foarte... Sper să merite. Și mai sunt chiar 7 persoane înaintea noastră. Priveliștea asta chiar a meritat așteptare. Cam atâtea sortimente de pizza are acest restaurant în meniu. Zic că avem de unde alege. Nu am numărat, dar cred că sunt mai bine de 50 de feluri. Și totuși, Chip spune că e păcat să vii la un restaurant atât de fain și să mănânci pizza. Dar o să ne o pizza foarte deosebită. Sunt curioasă. Eu m-am gândit la miel. Și tu te-ai gândit la miel? Adineauri ne-am amuzat pentru că am comandat ceva și ospătarul încerca să ne exemplifice Că porcul are pulpă. Da, El pulpa di porco. De forcetta. foarte amuzant. Mi-am luat un vin indolent, așa se numește, Indolento Rosso. Doamne ferește! Nu mă așteptam la așa o porție, sincer. Ești pregătită să... Știi vorba aia, mănânci porceta, devii porceta. Și pizza ta arată bine. Arată, da, dar... Poftă bună! Bon appetit!
porc în farfuria asta. Chip, you have to help me. Trebuie să mă ajuți cu asta, e jumătate de porc aici. Dar trebuie să recunosc că e super gustos. Thank you so much. Bye. Thank you. Și a doua zi de vacanță se încheie apoteotic. Cina din seara asta a fost o experiență în sine. Ne-am simțit foarte bine, a meritat efortul și ne-am gândit bine când am parcat mașina la 2 km distanță, pentru că o plimbare o să ne prindă foarte bine după porțiile generoase de mâncare. Am făcut niște burtici de Buddha. Rotunjoare. Ne vedem mâine dimineață la colațiune, la micul dejun.